Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac un tort cu mere caramelizate, dar pentru început facem crema. Pun aici la 2, 3, 4 linguri de zahăr, pun o budincă de vanilie, normală, un praf de budincă. Ca să nu mai pun amidon, pun așa, pun 2 ouă, numai să pot să scot, că cred că aici e unul, da, unul a fost spart și s-a lipit tot. Eu le pun întregi. Acum, dacă vreți, puteți să le preparați, eu le pun întregi. Amestecăm. Vanilie nu mai pun, că e budinca de vanilie. Acum eu așa îl fac. Așa fac eu crema, de fapt. Punem lapte. Eu aici am 350 de ml de lapte. Nu fac numai din budincă simplă, că nu-mi place. Așa cu ouă e mai bună crema. Lăsăm să fiarbă laptele. Și atunci, turnăm peste crema asta. Ne luăm un tel ca să dacă nu aveți budincă, faceți cu amidon sau cu făină faceți crema. Haideți că eu o fierb și vă arăt după aia. Haideți să vă arăt, crema noastră e gata. Acum o să pun cam 30 de grame de unt, nu pun mult. Și asta e crema. Deci crema e gata. Acum eu o golesc într-un alt castron. Ea se va îngroșa, să vedeți numai. Punem folie la bază. Și gata. Și dăm la rece. Și o să revin. Haideți, dragile mele, am curățat 5 mere. Am pus tava cu unt, cam 50 de grame de unt. Am pus 100 de grame de zahăr normal. Acum tai merele, numai trebuie să le curăț de la cotor.
Dacă vreți le curățați, dacă nu, nu. Și mere puneți câte aveți. Eu le tai direct aici, eu nu mai le fac separat sau simple. Puteți să le tăiați și felii, puteți să le tăiați cu bulețe mai mici, cum vă place. Am zis eu aici, nu știu dacă v-am zis, de aici nu pot să stau să le bibilesc. Și mâncarea, tot eu o fac pe rapid până ea e liniștită. Numai cine a lucrat cu bătrânii știe. Cine nu vorbește. Acum încă e bine că nu ies afară, dar când vine primăvara mi se groază. Atunci fac ceva, mă duc să mă uit de ea. Așa le pun, așa, pun puțină scorțișoară. Dacă nu vă place, puneți zahăr vanilat. Ce vă place, puneți. Am avut merele astea cumpărate, din lasă că le fac. Fac o cremă de vanilie. Facem un blat peste, numai să ele să caramelizeze. Și atunci după aia facem un blat. Puteți să puneți și puțină lămâie. Așa. Mai pun puțin zahăr aici peste ele. Și o să punem scorțișoară. Așa. Și le dăm la cuptor. Și după aia revin eu. Haideți să batem blatul pentru mere, ce vine pus deasupra. Am uitat să vă zic că 3 ouă întregi și o să pun 6 linguri de zahăr. Gata. Acum punem 2 linguri de ulei. Punem 2 linguri de lapte. M-am zis că facem un blat simplu. Așa. O să cern 1, 2, 3 linguri bune de făină și o jumătate de praf de copt. Atât.
Jumate lăsăm pentru altă dată. Și ce mai bag aici? Am aici într-o pungă cam 2 linguri de nucă măcinată. Le bag și pe asta, că nuca merge perfect cu merele. Dar asta e opțional, deci asta numai dacă doriți, nu trebuie să le băgați. Și cam atât. Așa arată. Acum eu o să scot ceva cu mere și o să pun, cam scoate fum că tava asta nu prea e fixă. Și punem aici blatul. Acum punând blatul să mai închide mărginile. Îmi trebuia o tavă din aia care fără cerc, dar să pun în asta că e mai bună, dar în fine. Și o introducem mai departe. Și o să revin când e coaptă. La 180 băgăm. Proba scobitoarea. Și uitați, dragele mele, că e coaptă. Deci nu se mai prinde de... Nu știu de ce s-o lăsat jos acolo, dar prea puțin e important. Acum eu îl răstorn ca să nu se caramelizeze zahărul, știți? Sper să nu mă super fain. Vedeți ce fain a ieșit? Foarte fain s-au făcut merele. Îmi place că nu s-au topit de tot. Acum depinde și de mere. Astea sunt din alea mai tari și au ieșit foarte fain. Ok. O să revin când cremă. Haideți, prieteni, să continuăm acum cu crema. Eu am aici 250 de ml de frișcă. O mixăm. Pun un întăritor de frișcă. Așa ca să-mi stăie cât de cât. Și pun 2 linguri de zahăr. Pudră. Atât. Și o mixăm. Uitați că cablul ăsta mă enervează de mult. Așa. Acum mixăm puțin crema de vanilie ca să capete
2-3 linguri de cremă de frișcă din asta. Atât, nu mixăm mai mult să nu se taie. Super delicioasă. Foarte faină. Acum s-a lăsat la mijloc când am tavă din aia dreaptă. Adică am de prea mare pentru tortul ăsta și am zis că nu o pun. Dăm și puțin pe aici, pe margine. Să încercați numai crema asta așa, cu budincă și... O să vedeți ce faină. Super faină. Așa, și peste punem frișca și gata prăjitura. Ca să-mi spăl paleta. Frișca asta nu prea îmi place mie, că e din asta mai mult vegetală, da? Ce să fac? De care am, de aia pun. Asta e bine că nu se taie când o bați, dar nu e naturală. Și am făcut un mini tort sau mini prăjitură cu mere. Să vedem ce mai avem pe aici. Asta e mai mult vegetală, asta de la Rama, da. Asta e. Vedeți aici că asta le place, că nu e așa de grasă, știți? Bun. Mai puțin o aranjăm aici sus. Și gata-i.
vârteș. Atât. Pun asta ea mult și să șterg un pic farfuria. Și gata e prăjitura noastră. Greu vine apa caldă și când vine fierbinte. Acum o decorez eu puțin cu din astea ce am pe aici. Bombonele ceva. Oh! Cum să pun? Pun așa. Și atât. Deci așa arată tortul nostru. Sper să încercați rețeta. Arată super. Să fac eu poză de jos, că arată mai bine. Și uitați, dragile mele, așa arată tortul. Acum, eu când tai secțiune, o să vă arăt secțiunea, ca să vedeți. Arată foarte fain. Revenim cu secțiunea. Și uitați, dragile noastre, așa arată rezultatul final. Multă cremă și cu blatul de bunucă a ieșit o bunătate. Uitați ce bine arată. Vedeți? Super, super fain arată. Sper să încercați și rețeta asta. Vă mulțumim și o zi minunată. Bye, bye!